E duminică 22 martie. Azi dimineața a fost însorit. Acum e gri cum doar Parisul știe să fie. Trist de frumos. Am scris rândul ăsta pe la prânz. Acum e 4:30, după amiază. Am mâncat prost, dar bine. Ton în sos de roșii, din conservă, hummus, niște brânză cam îmbăctă. Eu știu bine să stau în casă. Mi-am făcut exercițiul în anii de București, unde abia ieșeam la magazin, în militari. Eram într-o depresie care părea să nu se mai termine vreodată. Ea mi-a adus zilele lungi de izolare pe atunci. Sper să nu se întâmple și invers.